greu să judeci. Păi fii atent, îți dau un exemplu. Câteodată nu există bine sau rău, totul este. Ce vreau să zic? Păi, dau un exemplu. Mergi cu mașina pe autostradă, bineînțeles, cu 200 de km la oră și la un moment dat surprinzi o doamnă elegantă la prima vedere, care dă o palmă unui copil împreună cu alți copii acolo și îți continui drumul. Și încep și o să zic, bă, ce să-mi bag celor nebunesc cu violența asta, ca să vezi și tu ultimul refugiu la incompetențe. Și o judeci. Și ceea ce nu poate știm este că acolo acel copil care primește o palmă a bătut toți copiii de acolo și era să mai omoare, sau dacă nu știm treaba asta, că ce nu știm nu există, fi și omorât un animăluț, ceva acolo. Și n-a mai putut femeia, frate, a dat o palmă.